Hallo, Deutsch ist einfach! Astăzi o să vă învăț să numărați până la 20 în limba germană. Dacă veți fi atenți la felul în care pronunț eu cuvintele și la felul în care se scriu, veți vedea cât de simplu este. Tot ceea ce voi va trebui să mai faceți va fi să repetați de fiecare dată după mine, o dată, de 2 ori, de 10 ori, nu, vă spun eu, de 20 de ori. Și sigur veți învăța să numărați până la 20 extrem de repede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vedeți? Atât de simplu este să numeri în limba germană până la 20. Data viitoare învățăm până la 100.